Bună ziua, dragii mei, izolați, neizolați, carantinați, necarantinați. Astăzi o să vă prezint Remington, mașină de tuns fără acumulator. După cum veți putea vedea, avem o mulțime de accesorii. Am luat decizia de a cumpăra această mașină la 80 de lei, deoarece nu mai putem merge la frizer, datorită situației în care suntem acum. Am desfăcut deja produsul. După cum puteți vedea, avem mașina de tuns, ea este sigilată. Lamelele sunt de oțel cu autoascuțire. Este alimentată de un cablu pentru curent. Accesoriile: avem foarfecă, piaptă și perie. După care mai avem această perie mică pentru toate cele, plus diferite accesorii de tuns, după cum veți putea vedea, toate numerele și mărimile de păr, pentru mai mare sau mai mic. După cum vedeți, avem și manual. Manualul este și în limba română. Și ar trebui să putem să ne apucăm de treabă. Și voi reveni cu un review după primul tuns. O zi bună și multă sănătate vă doresc!